Dragi prieteni, bine v-am găsit! Iată pentru astăzi studiu. Un mic studiu din Cartea Apocalipsei. Am să vă citesc mai întâi și după ce am să vă povestesc. Cum ați văzut, este vorba despre această Biblie pe care v-am mai prezentat-o deja într-o altă înregistrare. Scrierea și traducerea este puțin diferită pentru că este făcută de către un evreu, practic, după textele originale. Deci, ia să vă citesc. Deci, capitolul 12, versetul 17, cum vă spun, scrierea este puțin diferită. Deci, capitolul 12, versetul 17, spune că balaurul furios, deci împotriva femeii, deci eu vă traduc practic, a pornit ca să lupte împotriva celorlalți copii, cei care păstrează legile lui Dumnezeu, deci poruncile lui Dumnezeu, și mărturia despre Iesua, despre Iisus. Versetul 18, nu știu dacă în Biblia românească există, apoi dragonul sau șarpele cel mare s-a așezat în bordul, la marginea mării. Deci am să vă citesc exact așa cum e scris ca să puteți traduce cei care credeți că este, cei care aveți vreo îndoială. Așa, deci, versetul 17. Le dragon, furieux contre la femme, alla combattre le reste de ses enfants, ceux qui gardant le commandement de Dieu et qui rendant témoignage à Yeshua. Verset 18. Puis le dragon se tient sur le bord de la mer. Și atunci începe capitolul 13, de aceea vă spun că este o mică diferență cu Biblia Cornilescu, pentru că aceasta este traducerea după textul original. Et je vis un bête qui en sortait. Il avait 10 cornes et 7 têtes. Sous ces cornes, il avait des diadèmes, etc. Deci în capitolul 13, de fapt, spune și am văzut o fiară care ieșea, care se ridica. Vedeți diferența? La sfârșitul capitolului 12 spune apoi dragonul s-a așezat la marginea mării și la capitolul 13 spune și am văzut o fiară care se ridica. Vedeți, o mică diferență. Am să vă citesc tot textul și după aceea să vă explic de fapt versetul 2 din capitolul 13 din Apocalipsa. La bête que je vis ressemblait à un léopard, mais elle avait les pattes d'un ours et une grande gueule comme celle d'un lion. Le dragon lui donnera sa puissance, son trône et une grande autorité. L'une des têtes de la bête semblait avoir reçu une blessure mortelle, mais cette blessure fut guérie et la terre entière, dans l'émerveillement, suivit la bête. Ils adorèrent le dragon parce qu'ils avaient donné son autorité à la bête. Ils adorèrent la bête disant qui est semblable à la bête et qui peut la combattre. Deci, acest text aproximativ în aceeași rezonanță puteți să-l găsiți și în Bibliile Cornilescu. Vedeți că este mică diferență pentru că spune că șarpele sau balaurul cel mare, doar ce a fost aruncat, s-a dus, că nu ajungea nici cum ca să combate, ca să distrugă femeia care a născut acel copil de parte bărbătească și s-a dus să facă război cu ceilalți copii ai femeii. Și după aceea spune că balaurul s-a așezat în marginea mării, la malul mării. Balaurul s-a așezat. În versiunile românești, deci versiunea Cornilescu spune și eu m-am așezat pe malul mării, cum ar veni deci. Și eu, adică eu, Ioan, m-am așezat pe malul mării, am stat pe malul mării și am văzut ridicându-se o fiară. Vedeți că de fapt nu e același lucru. Sunt mici lucruri, dar care schimbă cu totul povestea. De ce?
Pentru că în alte studii, în alte înregistrări pe care le-am făcut, v-am vorbit despre balaurul cel mare, ca fiind identificat ca și Statele Unite. Aici vreau să vorbesc despre un lucru care aduce în scriere revelațiile sau descoperirile pe care le-am avut eu aparte și care sunt biblice. Referitor la, de exemplu, cei doi martori, cei doi măslini, despre care vă spuneam în anumite înregistrări că ei vor trebui să opereze, vor trebui să profetizeze, să prorocească, să facă semne și minuni la New York. Nu la Ierusalim, la New York. Acesta este un lucru. Al doilea lucru este că vor fi omorâți la New York, deci în piața cetății celei mari, vor fi decapitați, mai precis. Am făcut o mențiune și despre lucrul acesta în înregistrările anterioare, intrați pe canal ca să vedeți. Și lucrul acesta se întâmplă din cauza fiarei, căci fiara a făcut război cu cei doi martori și i-a omorât. Și atunci întrebarea se pune, fiara fiind Eevi Casilina, deci actualul prim-ministru leton, care va ajunge la cea mai mare personalitate politică mondială, cel puțin pe partea occidentală, da? Și va avea ca și profet pe Emmanuel Macron, care deja a anunțat că fiara evenimentului aici sosește. Și mai jos decât ei vor fi cei mai înalți. Fiara, deci femeia Eevi Casilina, apoi Emmanuel Macron, care sunt împreună amândoi. Și după aceea ceilalți președinți care sunt toți imobilizați și se supun ordinelor. Au dat toată puterea lor fiarei. Așa cum este scris. Căci împărații pământului au dat toată puterea lor fiarei ca să ducă la împlinire planul lui Dumnezeu. E planul lui, la urmă. Dar aici, în capitolul 13, în toate versiunile, vedem că Balaur cel Mare, adică dragonul, care e tatăl minciunii și mai departe, care s-a așezat la malul mării și am spus New York, Babilonul cel Mare, acolo e tronul diavolului de astăzi. Și spune că a dat tronul lui și puterea și tronul lui fiarei. Adică Eevi Casilina, tronul ei va fi la New York. Iată această lămurire care este recentă, de fapt. Și atunci, unde se scrie că și tronul fiarei a fost lovit și pământul, deci cerul s-a întunecat și mai departe, vorbește de fapt despre distrugerea New Yorkului. E descrisă și în altă parte și în multe pasaje, ca fiind o distrugere aparte. Vedeți cum este. Deci, practic, Eevi Casilina va avea tronul instaurat la New York. Deci, de la New York se va impune acest control planetar, pe care îl văd planetar cel puțin pe partea occidentală, prin supraveghere și prin semnul fiarei. De aceea, întrebarea mea pentru mine însumi a fost de mult timp ce se întâmplă cu America, că nu știam. Și acum, recent, iată, vă spun acest lucru, această înțelegere a textului, că de fapt tronul fiarei pe care l-am estimat ca fiind tronul de astăzi, să zic așa, al Uniunii Europene, Bruxelles, s-ar putea să nu fie, deși am menționat, am spus dacă e Bruxelles, prima lovitură nucleară va fi pe Bruxelles. Dacă schimbă la Paris, prima lovitură va fi pe Paris și va fi cea care am văzut-o, turnul Eiffel care cade. Și dacă în cazul acesta vedem că de fapt este la New York, înseamnă că e loviturile descrise peste New York. Și lucrul acesta nu se poate întâmpla decât după moartea celor doi martori. Deci veți ști când lovitura va veni. După moartea celor doi martori, în cazul în care fiara, adică Eevi Casilina, va fi la New York. Și atunci, ca să știm data exactă când, sau aproximativă când acest lucru va avea loc, adică lovitura nucleară peste New York, distrugerea New Yorkului și după aceea distrugerea lumii, ca să zic așa,
Va trebui să așteptăm sfârșitul anului viitor, adică sfârșitul anului, spre sfârșitul anului 2025, ca să vedem când cei doi martori apar. Și atunci nu vă uitați la Ierusalim să vedem dacă apare cineva. Nu. Uitați-vă la New York când vor apărea. Și atunci veți ști, din ziua în care apar, 1260 de zile numărate și știți dinainte când vor fi omorâți. Când vor fi omorâți, veți vedea cu toții că de fapt au fost decapitați în Times Square la New York. Vor fi două ghilontine, vor fi decapitați și vor rămâne acolo 3 zile și jumătate până când vor fi în viață. Și după aceea vor fi recuperați, deci vor învia și vor recupera capurile. Deci vă dați seama că e o chestie, că sunt morți, garantat, că nu, păi, Doamne, hai că s-au prefăcut că sunt morți 3 zile. Nu, sunt morți și încep să putrezească, de fapt, în Times Square. O să vedeți după acestea și după aceea, așa putreziți cum sunt, învie și se reface carnea pe ei și după aceea o voce spune urcați aici și s-a urcat înspre cer într-un nor. Norul acesta s-ar putea să fie o tehnologie care nu e de aici. Deci lucrul acesta îl vom vedea, deci aici nu pot să dau deocamdată amănunte, poate cu altă ocazie. Deci acest mic studiu, această mică corecție, ca să zic așa, este pentru a o aduce la cunoștință această eventualitate că Evicasilina, odată ce va fi întrunată, s-ar putea să fie întrunată la New York, pur și simplu. Întrunarea sau că va recupera sediul și va fi la sediul Națiunilor Unite într-un fel sau altul și de fapt acea vedenie pe care am văzut-o că toți sunt supuși poate să fie evenimentul final, deci înțelegeți că despre aceasta este vorba. Așadar, dragi prieteni, referitor la acest scurt material pe care îl fac astăzi, puteți să lăsați comentarii sau întrebări în secțiunea de comentarii. Deci eu vă aștept pe toți pentru o discuție dacă e cazul sau dacă aveți întrebări puteți să le puneți, răspund dacă e posibil, dacă vor fi vreodată multe întrebări, am să fac un material aparte pentru a răspunde la întrebări. Pentru orice întrebare eu sunt disponibil. Așadar, dragi prieteni, gândiți-vă să dați un like, eventual să vă abonați și să urmăriți celelalte video pentru că sunt o seamă de informații referitoare la sfârșitul veacului. Oricum se va sfârși. Până la materialul următor, eu vă spun toate cele bune. Salutare!